E ora 10, vreau să dorm. Hai afară la zăpadă. Sau mai bine du-te tu. Și dacă mai pas la ușă, cred că o să-ți sparg capul. Hai un om să construim. Du-te tu la pușcărie, construiește ce vrei tu. Dacă nu mă lași în pace, îți bag în gură pumnul. Nu știu de ce nu îmi răspunzi. Eu cred că mă confunzi. De ce te ascunzi? De ce nu ne întâlnim? Mă ascund ca să nu ies, că o să te pleznesc. De aia te urăsc. Eram nedespărțite și nu înțeleg. Te rog să ieși afară, la zăpadă.